Hristos a înviat și vă salut pe toți băieți. Astăzi 12 mai 2023, vineri, a treia etapă, care e aproximativ aproape 200 de kilometri, cam 194 am eu. Se anunță un zbor greu, este ora, ia să văd, 8.44, porumbei au fost lansați la 6.25. Dar ieri colegii din Târgu Mureș au zburat, le-au venit tot aceeași cursă care ei, le-au venit foarte, foarte prost, cu pierderi mari. Sperăm la noi să nu se întâmple așa, unii colegi nu au băgat, sau au băgat mai puțin, le-a fost frică, dar nu aveam ce să facem, nu puteam să amânăm etapa pentru că și vântul face parte din joc, de plouat nu plouă, grindină nu este, de tunat nu tună, zăpadă nu este, trebuie să ne obișnuim și cu astfel de condiții. Zic eu, sperăm să fie un drum bun. Au trecut deja o oră și 2 ore 20 de minute de când au fost lansați. Sperăm să vină, am îmbarcat un număr de 82 de porumbei. Vreau să vă spun că femela de locul 12 de lansare de la prima etapă nu mai am. În zbor cred că s-a lovit, s-a electrocutat și un vecin a găsit-o moartă în grădină la el. Asta este, merge mai departe. Păcat, era o femelă super bună, două clase din două zboruri, repet, la primul zbor, locul bine meritat, locul 12 pe mașină, era 114, dar o am pe sora de cuib, 113, care data trecută la mine mi-a venit prima. Așteptăm să vină, emoții mari, pentru că v-am spus, ieri Târgu Mureșul, colegii au avut un zbor extrem de greu, extrem de greu. Bate vântul foarte, foarte tare. Așteptăm. Este ora 9:01. Deja au trecut 2 ore 36. O să fie greu astăzi. Vânt din față, știu că odată ne-au venit la care dintr-o oră 45. Au deja viteza, cred că la 1200 a coborât. Vedem, așteptăm, dar astea îmi plac, drumurile astea. Hai să văd adevărații porumbei. Vin pe forțele proprii, așa zic eu. La viteze de 1700, ce să vezi. Ieri la Târgu Mureș le-au venit în 3 ore. Ar mai fi 13 minute să fie 3 ore, e 9:02 minute. Așteptăm. Este ora deja 9:10. Lansați la 6:25, deci au 2 ore 45 de la 194 km am văzut că am. Dați seama că ce viteze mică au. Sperăm să fie un drum bun, pierderi minime, vânt puternic din față, dar vremea este bunicica, zice eu, deși astăzi se arătau că va fi tot timpul norat, văd că soarele pe cer, așa puțin nori în fața lui. 9:11. Așteptăm altă dată și de la 300 de kilometri ne însosea în timpul ăsta. Emoții nu pentru care vine și bate primul, emoții ca să se strângă porumbeii. Dar, repet, porumbeii slabi, nerefăcuți, care nu sunt bine pregătiți, se vor pierde astăzi. Așa zic eu. Așteptăm soțiască, este 9:11, au fost lansat de 2 ore 46 de minute.
Repet, ieri în Târgu Mureș la colegi le-au venit la ceas distanță în 3 ore la primul crescător. Este 9 și 12 minute. Ar mai fi 13 minute. Așteptăm deja de jumătate de oră, mă uit cu capul prin nori. De asta este frumoasă columbofilia. Emoții frumoase pe care poate alții nu le-au într-o viață. Rândunele pe cer, mai zboară câte un guțan, mai tresărim. Așteptăm. Sper să îi surprind când atunci când vin. Așteptăm. Prima sosită în echipă. Cred că am pus-o în echipă. Hai, fetițu, hai! Bravo tu! Bravo, mamă! Bravo! Aceeași femelă din Glodianu și părinții din Glodianu și Cosmin Olteanu. Emoții mari. Deci a sosit undeva de vreo 2 minute, exact cum am preconizat. Drum greu, foarte greu, prima din echipă. Hai să vedem, femelă de 2 ani, hai să vedem care cum mai vin. Ia să vedem dacă merge, da. Păi cum a venit și asta, mă. Să vedem puțin. Dar greu va fi astăzi, fraților. Greu. Uite că acești porumbei spun cuvântul. Porumbei de super clasă. Hai, mă, să mai vină ceva, hai! Hai să mai vină, mă gândeam ieri, o pun în echipă. Uite că am pus-o, m-am dus pe porumbei cu experiență de 2 ani. Mă pun puțin pe live să văd cam cum stau, dar greu, greu de tot, greu de tot. Prin mesajul. Băi, guțanii aia ce m-au... Sunt guțan? Oh, no, guțan. Băi, guțanii ăștia ce... A, uite, mai bine unul! Live-ul încă nu merge pe Mureș. Asta e femeluță. Hai, hai! Bravo, fetița, bravo! Bravo, mamă, bravo! Aline, nu por vorbi, te sun, bine? Te sun, te sun. Doi soțiți, femeia asta, cred.
150-ul, nu am pus în echipă, doi porumbei, două femele venite, două femele sosite deodată, drum greu, repet, foarte, foarte greu. Încă pe live nu a apărut nimic. Nu știu, nu merg live-urile sau de ce. Acum a apărut live-ul. Ia să... încă nu a apărut. Încă nu. Este probleme cu softul. Drum foarte, foarte greu, repet. Foarte, foarte greu. Încă o tânără. Nu ai fi pus o... Nu știu dacă nu-i 13 s-o fi pus în echipă. 13-le. Sora. Hai, hai, bagă-te tu, fetiță, bagă-te. Hai, bagă-te, mamă, bagă-te. Ia să vedem, 113 este. Trei porumbei sosiți. Îmi pare rău de sora lui prima care a venit, că mi s-a pierdut așa. Greu de tot. Greu, greu, greu. Repet, greu de tot. Trei porumbei veniți doar. Am crezut că este 113, dar uite că nu a fost ea. Adică 114 ca să-ți prind echipa. Ia să vedem. Trei femele sosite până acum. Pentru că la 114, uitați unde este inelul. De locul 12. Așteptăm, e greu, drum extrem, extrem de greu, repet, extrem, extrem de greu, doar trei porumbei veniți, e 9.21, oricum timpul este mai bun decât ieri ca la Târgu Mureș. Ia să vedem. Mai apare unul. Acesta cred că e mascul și n-am pus mascul în echipă. Ia să-mi s-o femelă. Tot femeluță. 0-5. 100% am prins echipa. E 0-5. Nici nu se pune în discuție. Asta este, eu cunosc prea bine. Thank you.
6-4-5-3-6, nu-i 0-5. Pe asta nu cred că am pus-o în echipă. Bă, și-a spus că e 0-5. E soră sa. Vedeți? Data trecută au venit în stol. Acum, drum greu. Drum foarte, foarte greu. Bate vântul. Parcă mai vine unul. Băi, guțanii ăștia mă termină. Aștept să vină. Am pus 5-3-7-le în echipă. Bravo. În loc de 5-3-6, 5-3-7-le. Patru femele sosite. Așteptăm 9:24. Bă, ce bate vântul, mă? Ce bate vântul? Încă unul. Hai, argintiule, sau argintie, hai că pe asta am pus-o, să văd, pe asta am pus-o în echipă. Nu, asta e în echipă, 5-3-7. Nu, bagă-te, fetițo. Asta e în echipă. În sfârșit, a prins echipa. 5-3-7. În sfârșit. În sfârșit. Uite așa, mă, doi odată, mă, așa, mă, tati, mă. Hai, hai, hai că a început să placă. Așa, mă, ia să mă uit. Încet, încet se strâng. Încă unul. Mă, că vin de sus, mă, vin de sus. Să ne fi bătut ăștia de sus iarăși. Hai, mă, hai. Doi vin. Unu și doiu. Masculii mai leneși. Bravo, vezi, bravo. Hai că se strâng. Se strâng băieții. Încet, încet. Încet, încet se strâng. Dar greu. Am 11 veniți. Uite, vine a 12-lea. Ma nu-mi place de unde vin. Vine a 12-lea, hai. Bravo. A 12-lea. Se strâng. Mi-era frică de drumul acesta, dar uite că se strâng copilașii. Sunt 12 veniți, parcă. 12 veniți. Bravo.
Vorbeam cu prietenul meu Strava, multiplu campion național, provincial, zonal, local, maestru emerit al sportului Colombofil și spunea: acum să-i cunosc porumbei adevărați, să nu ne fie frică, porumbei buni nu se pierd, așa și este. Uite încă unul. Păi ce viteză! Mă, nu-mi place de unde vin. Hai să vedem. Cred că doi o să fie, cum am văzut eu. Uite câte ture l-o lua ca să... Câte ture o luat tot o femeluță. Hai, bagă-te, bagă-te. Câte ture a făcut săraca. Lăiguța. 13 păsări. 9,29. Încă unul sau ăla-i... Mă supără. Am, uitați, încă doi. Un argintiu. Vin, băieți. Deși la unii le era frică, astea sunt zbolul adevărate, fraților. Unu și doi, femelă, mascul. Hai! Hai, băgați-vă, băgați-vă! Lasă-mă în pace, uitați, ăia sunt obosiți. Uitați cum cântă. Ăla cred că e 48, porumbel de maraton. Bravo! Uitați, trei din odată. Bă, ăsta e jocul, ăștia sunt porumbei pregătiți. Patru, fraților. Vedeți, ăștia sunt porumbei pregătiți. La unii le era frică. De ce să ne fie frică? Cinci odată. Unu, doi, trei, patru. Hai mă, că tu unde ești, mă? 4, 5 și mai vine unul, 6. Zbor excelent, mă. Unde e ăla, mă? Ăla, cred că nu, uite, ăsta. De ce să ne fie frică? Am peste 20. Uite, încă unul. Doi, mă, doi. Ăsta-i jocul tău. 1. Unde ești la ral marmurat? Uite, hai mă. Umblă și guțanii ăștia, ne duc în eroare. Ce viteză veneau, mă, nu se puteau pune. Uite, uite. Și încă unul. Și încă unul. Ăsta e jocul, frații. Vin porumbei. Porumbei buni nu se pierd. Porumbei pregătiți. Scuzați-mi, dar sunt entuziasmat pentru că ieri era să se amâne, am votat dacă se amână zborul sau nu. Bineînțeles, am votat ca eu care să nu se amâne zborul. De asta sunt entuziasmat. Încă unul vine de sus, tată. Încă unul. Ia să-l vedem care este, măi. Bă, ce viteză are.
imediat ne uităm și pe live. Mă, live-ul nu a mers. Eu așa zic că femeia aia care mi-a venit prima e în față acolo. Primii 20, încă doi. Încă doi. Ăsta e jocul. Ăsta e jocul. Care e un? Încă doi. Nu mai știu exact câți sunt, dar asta mă nervează, trebuie să facă bucla asta, să se învârtă cușca, mi este poziționată total opus cum vin. Doi masculi. Așteptăm încă unul, încă unul cu mine, băiețașul. Au viteză mare, trebuie să dai 2-3 rotații până vin. Uite, uite, a căzut pe care, tău masculin. Încă doi. Ăsta e jocul, tată. Încă doi, tată. Încă doi. Nu știu, cred că sunt 30. Ia să ne uităm puțin și pe live. Cum stăm? Încă unul. Încă ce, mă, doi. Au încă unul, deja i-am pierdut numărul. Ia să vă văd. Hai. Așa, tată. Ah, tu ești strava, 52-ul. Bine.
Încă unul. Acum 113. Numai acum te-am... Au venit foarte, foarte bine. Emoții mari. Încă unul. Uitați cum zboară, cum... Hai, mă. Hai să te văd, da. Ce exact ce distanță am eu. De 93, Ok, nu mai țin, hai să mai vină unul, mă duc să văd cam câți mi-au venit, cred că am în jur, sunt peste jumătate, foarte bine, mulțumesc lui Dumnezeu, Maicii Domnului pentru tot, vă salut cu stimă și respect și țineți aproape de canalul meu pentru că urmează alte și alte surprize. Mulțumesc, nu uitați, abonați-vă la canalul fiului meu, Porumbei de Top, Roșca Matei, noul canal, Porumbei de Top, Roșca Matei, pentru că și-a pierdut canalul, na, între timp, mai vine unul, vă salut cu stimă, Hristos a înviat.